Salutare prieteni, continuăm prezentarea produselor Nuki cu Nuki Smart Lock 4 Pro, încuietoare inteligentă, revine în variantă neagră sau pe alb, în funcție de ce ușă aveți. Față de modelul anterior, Smart Lock Pro 3, Smart Lock 4 Pro funcționează de acum și cu Matter. Matter, dacă nu știți, este un protocol de comunicație multiproducător. Deci se pot integra mai multe produse pentru casă inteligentă de la mai mulți producători. Găsiți detalii pe linkul din atașament și în descrierea produsului. Așa arată. Pe negru, spatele. Avem în cutie încuietoarea, atașamentele care puse pe ușă arată așa, foarte ușor de montat. Cheia se pune în ușă și montarea este gata, este montată. Foarte simplă. Încărcătorul. Cablul de încărcare al încărcătorului. Să văd dacă pot să scot cu o mână, pot. Așa arată încărcătorul de baterii. Durează cam 6 luni de zile. Și are două mufe, aici și aici, unde se poate pune la încărcat pentru încă 6 luni. O încărcare de 8 ore într-o noapte durează 6 luni de zile. Accesați linkul din descriere pentru a afla mai multe detalii despre produs și posibilitatea de a comanda online.